adventure can feel the whole of my heart. Don't leave it together and we're still so far apart. And if we knew this years ago, would you still let me know that you love me? Now that I want to be free, there's nothing more to be writing about. After all this time, it's been 3 years out. Flowers in a heart-shaped box of chocolates. Now means I'm sorry rather than let's fuck like rats. And if we knew this years ago, would you still let me take the vow? Ooh, that you would stand by me, even if I want to be free. There's nothing more to be crying about. The sands of time cold 3 years out. And if we knew this years ago, would you still give it a go? Ooh, that you love me. Now that I want to be free, ooh, that you would stand by me, even if I want to be free. Ooh, that you let me know, even commit that I am free. There's nothing more to be dreaming about, 'cause darling, I've been dreaming for 3 years straight. Dos, tres, cuatro. Salve și bine v-am găsit la episodul introductiv din Solitaire Studios Show. Eu sunt Dudu Chidarius, prietenii îmi spun Dudu, sunt un compozitor și interpret în cadrul proiectului Solitaire Diamonds și de acum sunt și gazdele voastră în cadrul emisiunii Solitaire Studios Show. Ceea ce ați văzut la începutul episodului este o parte din studioul meu, cu ajutorul căruia voi duce la lumină câteva dintre piesele mele favorite. Și ca să fac acest lucru posibil, am ales să fac emisiunea aceasta pentru voi. În fiecare episod voi recomanda câte o piesă, despre care o să spun câteva cuvinte și o să fac și un cover. Desigur, ca să evităm monotonia, va exista și conținut suplimentar. Toate pe temă muzicală, cum ar fi review-uri sau giveaway-uri și dacă v-ar plăcea orice alt fel de rubrică, lăsați un comentariu. Consider că înainte să ne îmbarcăm în această călătorie muzicală, ar trebui să ne cunoaștem mai bine. Așa că am pregătit pentru acest episod un Draw My Life. Anul 1996. Locația? Sighișoara, România. În ziua de 4 ianuarie m-am născut și mi-am cunoscut familia. Ludovic
proaspetul tată a celui de-al treilea copil, împreună cu fericita mama Adriana, mă prezentau lui Alexandru, fratele meu mai mare, și Denisei, sora mea. Am crescut jucându-mă în parte cu fiecare dintre ei și cu prietenii de pe strada bunicilor mei. Când am împlinit 6 ani, părinții mei m-au trimis la școală, cunoscându-i pe Vermeșu și pe Pulpă. Dar după primul an, ai mei și-au permis în sfârșit un imobil al lor și a trebuit să schimb școala. Pe parcursul următorilor 7 ani, i-am cunoscut pe Ulisa, Pupi, Ștef și încă o grămadă de oameni dragi. Ștef s-a și apucat de chitară și asta m-a inspirat și pe mine, astfel când eram în clasa 6-a, am început să cânt la chitară și să iau cursuri la Casa de Cultură. În 2010 am început liceul din vârful cetății Sighișoara, unde m-am reîntâlnit cu Vermeșu și Pulpă. Cântantul meu la chitară s-a îmbunătățit și am început să dau și niște ore de chitară, astfel am cunoscut-o și pe Carla Luci. Inspirant fiind de muzica rock pe care o ascult și de câteva trupe locale, am decis să încep o trupa mea. Astfel, eu, Carla și Vermeșu am început o trupă, din care Vermeșu s-a evaporat rapid și l-am substituit cu Tudor Hantou, alias Uncheșu. După câteva repetiții am ieșit la câteva concerte și ne-am dat și un nume, Maytox sau Matox. Totuși, după câteva neînțelegeri și schimbări, am ieșit din trupă. Au urmat câteva episoade care am mai telenovela a lor, dar într-un final am ajuns să revenim în forță. Trupa Puzzle și-a susținut primul concert în vara anului 2013. Cu mine la voce și chitară, cu Carla la chitară, Tudor la bas și Ulise la tobe. E mers bine pentru vremea. Am înregistrat și câteva piese în studio, dar se apropia bacul și admiterele anului 2014 și Ulise s-a retras. Între timp, eu am început să compun și în afara trupei și am dat câteva concerte acustice. La început a fost un proiect destul de neserios, dar i-am dat totuși un nume, Solitaire Diamonds. Am luat bacul, dar n-am intrat la facultatea dorită și astfel am rămas să lucrez în Sighișoara. Printre cunoștințe de la locul de muncă am cunoscut-o pe Capa, care a devenit noua toboșară din Puzzle. Treburile au mers bine, neîntrerupt, până când a venit momentul să ne luăm adio de la casă și să plecăm în Cluj la facultate. Eram speriat, a trebuit să renunțăm la trupă și nu știam ce este cu viața mea. La începutul anului universitar 2015 eram în continuu obosit, căutam o trupă nouă și școala mă îngropa în responsabilități. Totul până când, între două seminarii, stăteam în fața salei 48 din cadrul facultății de chimie, cu căștile pe urechi și ascultam un concert. În acel moment a venit la mine o persoană care mi-a furat atenția, cuvintele și sufletul pe loc. Alina, îmi pare bine, mi-a spus și de atunci încă sunt îndrăgostit. Prin intermediul unui coleg am ajuns să-i cunosc pe Ionel, Oachi și Moșoiu, care acum sunt colegi în trupa numită Blackburn. Din ianuarie 2016 am început să înregistrez acasă câteva din compozițiile mele, dar m-a păscut sesiunea de iarnă anului întâi și nu m-am prea descurcat și am apelat de ajutorul cel mai bune studente la noi. Salut, Alina! Crezi că mă poți ajuta cu chimia generală? Câteva săptămâni mai târziu s-a repetat mișcarea și din una în alta chimia dintre mine și Alina s-a transformat în mai mult decât o materie de 7 credite. Și din aprilie 2016 suntem un cuplu pe cât se poate de fericit. În august 2016 am lansat primul album Solitaire Diamonds, în urma căruia am ținut concerte în Sibiu, Sighișoara și Cluj. Și acum în ianuarie 2017 iată-mă la 21 de ani făcând acest show pentru voi. Vă mulțumesc tuturor pentru susținere și pentru că urmăriți acest video în acest moment. Cum am spus, vreau să ne cunoaștem, așa că și eu vreau să vă cunosc pe voi. Astfel puteți să-mi scrieți orice jos în comentarii sau jos în descriere găsiți link-uri către rețelele de socializare pe care le folosesc și pe care mă puteți contacta. Cam acestea a fost pe data aceasta, abia aștept să ne revedem în episodul 1 din Solitaire Studios Show în curând. Până una alta vă puteți abona ca să vedeți când apare acesta. Apropo, dacă doriți să aruncați o ureche pe albumul menționat anterior, puteți apăsa aici undeva ca să puteți să-l ascultați.